ales pentru că ne oferi un business multiplicabil pe care îl putem da la mii de femei. Îți mulțumesc că mi-ai oferit o nouă familie, o familie pe care o pot îndruma spre fericire, spre echilibru și șansa de a visa măreți. Pentru că mi-ai oferit șansa să împart în lume o felie de bucurie și să ating vieți, îți mulțumesc, Pharmacy. Eu am ales familia, calitatea, oportunitatea. Pentru opțiunea de a conecta oameni din toate colțurile lumii, pentru a crea o comunitate solidă internațională. Te-am ales pentru că schimb vieți. Pentru comunitatea frumoasă pe care ai dus-o în viața mea și pentru oportunitatea pe care pot să o împart și cu ceilalți. Am ales Pharmacy pentru că merit tot ce este mai bun. Eu te-am ales pentru oportunitatea de câștig. Eu te-am ales pentru libertate. Pentru șansa unică pe care mi-a oferit-o. Pot lăsa o amprentă în viața unor oameni, astfel încât ei să schimbe viața din bine în fantastic. Și pentru că ne schimbă viețile. Libertatea de a lucra de oriunde, timpul prețios cu cei dragi, asta înseamnă Pharmacy. Eu te-am ales pentru că tot ceea ce ne oferi este calitate. Acum 5 ani te-am ales datorită planului de marketing unic, iar astăzi aș face exact aceeași alegere. Pentru calitatea produselor, pentru cel mai bun plan de oportunitate și pentru posibilitățile nelimitate de a schimba viețile oamenilor în bine. Eu te-am ales pentru că planul tău de oportunitate a dat șansa atât eu cât și alți oameni să câștige bani de acasă. Te-am ales pentru istorie, pentru grandoarea dezvoltării afacerii la nivel global, ajutând alte mii de vieți. Pentru că nu există limite. Te vei înălța acolo unde te conduc ambiția, pasiunea, visurile tale. Te-am ales pentru oportunitatea de a-mi câștiga independența financiară și visul de a-mi construi propria casă. La mulți, mulți ani! La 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 mulți ani, Pharmacy! Suntem de 5 ani împreună și te iubim!